Bun găsit, dragii mei! În zilele astea, chiar dacă este vacanță, chiar dacă a venit căldura, chiar dacă oamenii se bucură de libertate și mai ies la câte un grătar, se mai duc pe la mare, pe la munte, aleșii neamului pregătesc niște legi care să ne pună pumnul în gură. Despre ce este vorba mai exact, o să vă spună invitatul meu din această seară, jurnalistul Ciprian Purice. Se vorbește despre niște legi ale securității naționale, niște legi care ar pune serviciile secrete într-un fel de bătălie internă. No. Dar care, nu? Nu, să rămână. Ia, explicăm. Explicăm că nu înțeleg cum e cu legile astea. Deci, există legile securității naționale. Și există o bătaie în interiorul serviciilor. Da. Deci sunt două chestiuni distincte. Vreau să le atacăm pe amândouă și să ne explici pe înțelesul tuturor ce înseamnă asta pentru viitorul națiunii. Pentru că eu nu mi-aduc aminte ca în altă țară din Europa să avem servicii secrete militarizate, cum avem în România, de exemplu. Dacă considerăm că Belarusul e în Europa și Rusia e nu, totuși Belarusul în e o Europa, e diferit acolo. Atunci, da. Hai să începem cu începutul. Bună seara încă o dată. Bună seara tuturor celor care ne urmăresc. Legile siguranței naționale sau legile de funcționare a SRI, SIE, SPP, STS, toate sunt vechi din 1991. De atunci ele n-au mai primit un update considerabil. Sunt foarte vechi. Mare parte din serviciile noastre, adică în special, să spunem, partea rea a forței, adică ăia care erau cu arestările, cu banii, cu afacerile, cu statul paralel, ca în orice structură există și băieți buni și băieți răi. Din păcate, în serviciile noastre, până acum, au fost mai mulți băieți răi. Lor le convin de minune legile astea vechi, fiindcă nu le clarifică foarte clar raporturile dintre ei și Parlament. Cam fac ce vor, în comisiile alea de control din Parlament nici nu prea dau, nici nu prea li se supun. Dacă ții minte, sunt și emblematice imaginile de acum mai mulți ani, când Florian Coldea, când era prim adjunct al SRI, nici măcar n-a vrut să dea mâna, să dea noroc Adriana cu șeful comisiei de control al SRI din vremea respectivă, Georgian Pop. Deci atâta de mare sfidarea era. Acum nu suntem chiar departe de o situație similară. Însă, în acest context, pe parcursul acestor ultimi 30 de ani, deci de când există această legislație a siguranței naționale, a serviciilor secrete, dacă vrei, din 1991, au existat mai multe tentative ca legile astea să primească o nouă față. O nouă care formă. Să zică să facă ce nouă față? Adică ce acum îți spun, stai să-ți spun. Și în 2007 s-a încercat, când era Traian Băsescu la primul mandat, și după aia prin 2014, dacă nu mă înșel, și în 2017 e ultimul draft care a fost dat, care a fost împins în Parlament, că noi așa l-am consultat atunci. Dar de fiecare dată, când apărea o tentativă de a da o formă occidentală, democratică, modernă a legislației serviciilor, apăreau bombe de astea, diversiuni, prin care lumea se speria, aoleo, cu niște prevederi din această legislație care n-au legătură cu realitatea. De ele stârneau atât de multă revoltă publică, încât legile astea erau înapoi băgate la sertar. Adică toată lumea zicea, ok, hai să punem Batista pe țambal că s-a inflamat poporul, și rămânea vechea legislație în vigoare, aia din 1991. Acum s-a încercat ceva similar. Da? Niște șefi din serviciile astea secrete, șefi politici, evident, au confecționat drafturile astea care au târnit atâta rumoare, cu prevederile alea absolut, care n-au legătură cu Constituția României, n-au legătură cu lumea democratică, adică sunt abuzive total, dar ele au fost scrise așa, prevăzute așa, tocmai ca să stârnească rumoare, lumea să se inflameze și apoi să vină, domnule, hai să nu le mai modificăm deloc, să rămânem tot cu alea vechi în picioare. Însă de data asta cineva le-a tras-o. Adică diversiunea a devenit ea în sine diversiune. Și ți explic ce s-a întâmplat. Asta e partea interesantă a lucrurilor. Ei, dacă tot au stârnit mușuroiul cu schimbatul legislației, cu acele prevederi, președintele României din declarația de ieri s-a enervat și a spus foarte clar, dacă tot ați lansat diversiunea asta, hai să modificăm cu adevărat legile siguranței naționale, nu ținem cont de diversiunea voastră, dacă tot ați aruncat pe piață proiectul, hai să se întâmple,
revitalizarea seriei USI și toate cele. Deci, cei care au lansat pe piață, au încercat această diversiune ieftină cu prevederile alea și cu legislația asta, acum li se întoarce în față ca o bombă și eu cred că în viitorul apropiat chiar se va discuta despre legislația siguranței naționale, fără nicio legătură cu drafturile alea aberante. Măi, explicăm concret. Pentru concret, concret. Ce înseamnă asta? Că ce uite, înseamnă? Oamenii ne dau mesaje că de ce nu vorbim despre sărăcie. Păi ce să vorbim? Păi aici e sursa sărăciei, Adriana. Aici e sursa sărăciei. Pentru că serviciile noastre secrete, alea rele, băieții răi din servicii, au controlat mediul politic de 30 de ani încoace. Aha. Niciun politician nu e propriul lui stăpân. Are un stăpân prin pădurile din Băneasa și ei răspund la comenzi. Toți. Aha. Aici e sursa răului. Adică unul dacă vrea să facă niște afaceri în țara asta, trebuie să aibă și un securist în spate. Unul dacă vrea să facă o lege în țara asta și e în politică, are un securist în spate care îl căpușează. Cam asta trebuie să aibă voie. Trebuie să aibă voie de la polițiune, cum zicea Caragiale. Vrei să faci ceva bun, trebuie să ai voie. Nu asta s-a întâmplat. Mai ales în perioada în care a existat binomul SRI DNA, în care aveai DNA un organ represiv și SRI organul care te asculta. Și în felul ăsta niciun politician nu mai mișca în front, că vorbeam de politicieni. Niciun om de afaceri, niciun fotbalist, niciun doctor pe care puneau băieții ăștia ochiul, nu mai puteai mișca. Acum, de bine de rău, după decizia CCR din 2016... Ce înseamnă prin... mișca? Adică ce să miști? Simplu, Adriana, niciun om nu e perfect. Te urmăreau, îți băgau înregistrare 3 luni de zile, îți găsea ceva care să te agate. Asta nu te papură. Bineînțeles. Începeau șantajul. Începeau șantajul. Dacă nu te supuneai, te arestau. Exact, dacă tu nu te supuneai, ziceai, lăsați-mă bă în pace că eu sunt nevinovat. Te arestau. Venea DNA-ul și te lua pe sus. Simplu. Adică tu vrei să zici că arestările astea pe care noi le-am văzut la televizor, multe dintre ele au fost inventate de către servicii, arestări cu nume importante, da? Nu neapărat de inventate. Politicieni și așa mai departe. Nu inventate, dar pe lângă democrație, pe lângă statul de drept. Încă o dată, dacă monitorizezi orice om din țara asta, îl asculți, îl cauți și în gaură de șarpe, chiar să spun altceva, 3 luni de zile, sigur o să găsești o chichiță, că noi suntem oameni, noi suntem făcuți pentru a greși. Dar nu trebuie să fiu monitorizat ca în Big Brother. Aici e ideea. Asta, eu nu spun că cei care au fost arestați și retuiți de DNA nu erau vinovați. Dar contează modul în care le prinzi. Pentru că e vorba aia, hoțul neprins, negustor cinstit. Ori dacă tu îl monitorizezi într-una pe hoț, automat la un moment dat o să-l găsești cu ceva. Explicăm tot așa, ca pentru un profan, ca să nu zic ca la proști. Când s-a terminat cu DNA-ul, au rămas totuși anumite dosare penale, anumite slăbiciuni ale oamenilor politici despre care serviciile secrete știau. Da? Uite, luăm de exemplu pe domnul Ciucă. Pe domnul Ciucă îl șantajează acum, sunt absolut sigur de asta, cu dosarul de plagiat. Exact. Vezi ce simplu e. Domnul Ciucă chiar a plagiat, nu e de șantajat. Păi domnul Ciucă, dacă ar avea sânge în instalație, scuze-mă. Dacă ar fi bărbat adevărat, ar zice, da bă, am copiat ca fraierul, am plagiat, îmi dau demisia. Păi ce crezi, că lasă să-și dea demisia? Că noi știm de plagiat, dar cine știe câte alte lucruri mai sunt? Și să spună, a, da, vrei să-ți dai demisia, să faci tu pe onestul și corectul? Ia uite ce mai avem despre tine. Asta se întâmplă astăzi cu toți oamenii politici. Pentru că serviciile noastre se comportă ca poliție politică. Ele sunt. Nu se comportă ca structuri de intelligence, cum sunt în toată lumea civilizată. Dacă securistul care stă de coada ta și tu ești prim-ministru, da? Și poate e firesc să ai un securist de coadă dacă ești prim-ministru. Da. Nu care să zicem că te apără, te ferește de rele, un îngeraș. Da. Dacă ăla zice, băi, Măciucă, tu ai plagiat, ai copiat. Ce ai făcut, mă, Rene, aici? De ce nu ne-ai spus? Că ai zis că ai un CV impecabil. Și ne bagi, ia uite. Păi crezi că ei nu știau? Tu crezi că Ciuca a fost ales și după aia au aflat de plagiat? Nu, fix de asta a fost ales. În România oamenii politici sunt promovați pe baza defectelor lor. Cu cât au mai multe defecte, adică și slăbiciuni... Adică unul care n-a dat ceea care și-a luat doctoratul... N-are nicio șansă. N-are nicio șansă în politică, că ăla n-are cu ben cap, asta vrei tu să zici. Da. Ăla e un om impecabil din toate punctele de vedere. Uite ce i-au făcut prietenii tale Diana Șoșoacă. N-au avut cu ce să o șantajeze și au scos-o nebună, au scos-o pe lângă. Mai e, unde mai e Diana Șoșoacă acum? Nu mai apare pe nicăieri. Uite ce i-au făcut lui Coarnă. Uite ce i-au făcut lui Coarnă. Când Coarnă a început să ridice glasul și să întrebe, bă, ce-i cu hoțiile de acolo și de acolo?
l-au scos din joc. Și cu toți. Deci dacă nu te poți șantaja ca să te țină coața, te scot din joc, nu mai apar pe nicăieri, nu mai existi. Și în lumea politică, dacă nu te vezi la televizor, dacă nu ești în online, pe Facebook, nu mai existi, dispari, mori. Au mai fost oameni așa, care au crescut și după aia au fost scos din joc. Adică tu vrei să-mi spui pe de altă parte că ăștia pe care îi vedem noi la televizor, mari oameni politici, sunt șantajabili de serviciile secrete, sunt șantajabili și răspund la comenzi, la ordin? Da. Dă-mi un exemplu concret, unul mare, un grangure de ăsta așa, să știe Nicolae toată Ciucă. Primul ministru. Alții? Florin Câțu. Alții? Florin Câțu. Klaus Iohannis a fost curățat înainte de a deveni președinte, că ar fi fost prea de tot ca președintele României. Ții minte dosarul cu casele, nu? Da. În care i s-a dat, da? Era prea de tot ca președintele României să fie chiar așa. Dar, în general, cam fiecare are câte o bubă. Și fiecare răspunde la comenzi. Din aia mai vechi, din aia mai vechi, mai dăm niște exemple de celebrități din politică. Butonate. Păi Victor Ponta nu era butonat, Dragnea, în momentul în care n-a mai executat ce trebuia să execute, nu l-au băgat la pușcărie și l-au scos, l-au terminat. Nu trebuie ca cu ei să prescrie dosarul Teldrum, că a apărut bomba de la CCR și să așa prescrie. Și? Ți se pare că Dragnea mai e vreun mare luptător după ce a ieșit de la pușcărie? Păi nu, dar Dragnea o avea la coadă, ca să nu zic altceva, cu dosarul Teldrum. Nu, dosarul Teldrum, nu, dosarul Teldrum ar fi bubuit în toate direcțiile. Din Teldrum a luat bandată lumea. Prin procurorul șef al României și a zis că este foarte supărat pentru că dosarul Teldrum de 5 ani de zile nu se închide. Ți-aduce aminte că a dat o declarație acum vreo 2-3 săptămâni, da? Da, da. Și iată că acum a apărut nucleara, s-a schimbat legea la CCR și ce să vezi, s-a prescris. Deci Dragnea nu mai are nicio bubă în cap. Păi Dragnea de mâine, poate să devină, să îi se umfle mușchii, să devină Superman dacă vrea, că nu mai are dosare. Nu mai contează. A ieșit din cât a stat un an jumătate la pușcărie, din păcate a ieșit de acolo, o spun nu biologic, dar metafizic, așa a ieșit castrat. E cu minte, nu mai mișcă în front, l-au răcorit. Sunt puțini cei care când ies din pușcărie ies la fel de viteji ca înainte sau nu ies deloc. S-a cumințit Dragnea. Dacă era cu adevărat puternic, să reînscria în PSD și prelua puterea și astăzi era președintele PSD și schimba țara. Ai zis de Diana Șoșoacă că i-au făcut o varză de când a intrat în Parlament, au nenorocit. Nu, nu. De când a început Diana Șoșoacă să fie rising star și să uite multă lume la ea, să devină lider autentic, au cotonăgit-o. I-a apărut acea problemă cu italianca aia, cu jurnalista italian, că dacă ții minte, unde... Da. Au exploatat acea greșeală de ei, care e un mizeric, dar până la urmă e o greșeală și un om poate fi speriat. Așa se întâmplă. Și asta face componenta de... Aia cu, povestea cu italianca a fost manevra serviciilor secrete, asta vrei tu să zici? Nu neapărat. Nu contează. Contează efectul. Contează că ei s-a spus, uite, e un dosar penal pe numele lui bărbatul, dacă nu ești cu minte, uite... Poți să ai probleme. Ia vezi discută de treaba ta. Ce-ți trebuie ție? Vrei tu să fii șef în România, să salvezi poporul român de la foamete și de la fric? Vezi, domnule, dă viața ta, ești senator, ai salariu baban, ai diurnă. Vezi, așa vin și spa. Nu vine nimeni să te bată, să te tragă. Ți se pune în vedere că mai bine îți vezi de treabă și trăiești liniștit. Am înțeles. Bun. Uite, ne dau telespectatorii noștri nume și le mulțumesc pentru asta. Tătaru, Scânteie, Barna, Mihailă, Fenechiu. Da, mai dați-ne nume. Flutur, Drulă, Virgil Popescu. Oho. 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 Da, păi, mulțumim pentru nume. Mai dați-ne să... Flutur, o mare ziaristă și frumoasă și deșteaptă, și anume Adriana Bahmuțeanu, a dat în exclusivitate cum Flutur a fost chemat la DNA Cluj. L-au calmat. De-a cu subsemnatul, da. Păi da, pe cine? Toată gașca de la Ministerul Sănătății și ce a fost în pandemie sunt toți conexați la achiziția de vaccinuri și la marile achiziții din pandemie. Da. Cine mișcă în front, mișcă mort, cum se spune. Dar nu asta, hai că ajungem într-o zonă deprimantă. Explică-mi pe românește. Deci ce se schimbă? Ce ar urma să se schimbe? Sau ce se dorește? Că eu nu cred în vrăjeala asta. Că gata, de mâine pleacă câinele de la măcelărie nebătută, adică din cocoșa politicianului. Nu cred asta. Nu. Cred că va fi mai rău. Va fi dimpotrivă. Ăștia își vor extinde puterile. Nu au, asta îți spun. Deci
Ei n-au nevoie de, deci cei care vor să-și extindă puterile, statul paralel, ca să, el n-are nevoie de o nouă legislație ca să-și extindă puterile. Actuala legislație din 1991, care e foarte vagă și învechită, e perfectă pentru ei, cei care vor să-și extindă puterile, cum foarte bine ai zis. O nouă legislație, în schimb, care se împingă înapoi în cazarmă pe securiști, niște legi noi făcute cum trebuie în Parlament, le va da fundamentul pentru cei din interior care vor să lupte cu ăștia răi. Despre asta e vorba. Da? Asta e marea bătălie. Asta e diversiunea care l-a explodat în față. Că ei au lansat diversiunea asta cu legile astea ca să nu se schimbe nimic. Și iată că au ațățat mușuroi atât de tare încât, ce să crezi, toată lumea vrea să se schimbe acum tot. Despre asta uite, e vorba. Dă un mesaj un telespectator și îi mulțumesc. Zice Șoșoa că s-a speriat atât de tare că și-a făcut partid. Nu s-a speriat păi și așa de treabă. Nu te supăra, Adriana, din televiziunile din România, din prime time, Diana Șoșoacă, eu așa evaluez, eu sunt analist politic, da? Știu că și-a făcut partid, știu că e foarte vioaie pe Facebook, știu că are mii și mii de share-uri, așa este. Dar nu e suficient, dacă vrei să iei puterea în România și să crești, nu e suficient. Trebuie să te dea la televizor. Diana Șoșoacă nu mai e la televizor. Dacă era... nu la televizor, ce? Și o vede lumea pe Facebook. Tu știi că audiențele televiziunilor acum au scăzut dramatic de când a crescut Facebook-ul și de când a crescut rețelele sociale? Acum vin și îți spun. Am sperat și eu în această alternativă accesibilă nouă, oamenilor simpli, numită Facebook, Instagram și tot. Și de fiecare dată, și în cazul AUR, și în cazul USR în 2016, respectiv 2020, nu a funcționat. Ele îți dau un 10-12% în alegeri. Poți să atingi doar cu Facebook-ul și cu mijloacele astea alternative. Dar tot marile televiziuni te fac să ajungi la 25-30%. Până la alegerile din 2020, în 2024, după 2 ani și ceva de pandemie, în care televiziunile main, cele mai importante, au mințit, au mâncat rahat cu lingura, au luat bancul nemiluit de la guvern ca să mintă tot poporul, ascultă-mă, la viitoarele alegeri nu mai auzi de nici dracu ce zic ăștia la televizor. Tot rețelele sociale vor fi mai corecte și mai vizionate. M-aș bucura să fie așa. Îmi doresc să fie așa. Îmi doresc să fie așa din simplu fapt că rețelele sociale sunt un instrument eminamente democratic. Oricine poate vorbi acolo. Ești bun, lumea te aplaudă. Nu ești bun, nu iei like-uri, nu iei share-uri. Îmi place mecanismul ăsta, dar până acum n-a dat rezultate. Iar eu analizez... Până acum, da, s-a schimbat planeta de la... pandemia. Perfect. Planeta s-a schimbat. Opțiunea oamenilor s-a schimbat. Mentalitatea oamenilor s-a schimbat. Oamenii nu mai cred ce văd pe posturile mari de știri. Nu mai cred, pentru că știu că au fost mulți. Atunci înseamnă că în 2024, oamenii care nu au acces la marile televiziuni din România vor face o surpriză prin online. Cu Diana Șoșoacă în frunte. Diana Șoșoacă va face o surpriză plăcută doar să dea Dumnezeu. Online-ul. Hai să vezi. Să dea Dumnezeu. Vorba poetului, vom muri și vom vedea. Doamne ferește, dar eu vreau să trăiesc, Ciprian. Nu, asta e vorba. Asta e... Nu am văzut să cu Ciprian, mai bine. Asta e vorba poetului. Da. Așa se zice. Revenind la serviciile noastre de toate zilele, asta vreau să spun. O reformă autentică în servicii, în care eu îmi doresc, am lansat pe piață, nu sunt singurul, mai sunt oameni, ar trebui demilitarizate. Ce înseamnă asta? Să dispară, domne, din SRI, din SIE, să dispară gradele militare. Că ăștia nu sunt militari. Ei sunt agenți de informații. Un agent de informații muncește cu capul, nu cu arma. Nu face târâși și cantoane și plantoane. Ăla stă în fața computerului, citește cărți, se duce în bibliotecă, analizează, adună. Asta face un om de ofițer, un agent de inteligență. CIA-ul nu are general și colonei. Are agent, agent șef, agent special, cum le zice, FBI-ul, MI6, toate serviciile din NATO, din lumea civilizată, serviciile de informații, de intelligence, mai bine zis, și nu au grade de militare. Serviciile tale de intelligence. A apărut domnul Silviu Predoiu la o emisiune, da? Domnul general Silviu Predoiu. Domnul general Silviu Predoiu. E, ce zice domnul general Silviu Predoiu? El vorbea de legile astea ale securității naționale, de schimbarea din interiorul serviciilor, bla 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 bla. Și îl întreabă pe moderator, moderatorul fiind Marius Tucă: ce părere aveți dacă doamna Șoșoa, care ajunge președinte, cu legile astea noi acum, ce-ar face dânsa? Deci este o preocupare, asta voiam să spun, că mă întorc un pic la ce ziceai mai devreme. Dacă pentru domnul general Predoiu este o preocupare, pentru că a scos-o din subconștient
întrebarea despre Diana Șoșoacă. Ce-ar, ia gândiți-vă ce ar face Diana Șoșoacă ca președinte al României, având pe mână aceste noi legi ale securității naționale. Deci asta îl preocupă pe domnul general Predoiu și a scos o pe gură domnul Predoiu, fără să-și dea seama foarte mult. Asta e preocuparea securiștilor, Diana Șoșoacă, nu știu dacă înțelegi. Da. Ba da, e normal, pentru că este un om care, așa cum ne-a vorbit adineauri, nu este controlabil, nu este șantajabil, aha, și automat îi sperie. Da? Aha. Eu, în schimb, eu am mai văzut oameni politici care, la fel, erau la trup curat și la suflet binecuvântat și își doreau... I-au scos nebuni, mai fost, din păcate au fost înlăturați de către aceste servicii care au avut comportament sovietic, au avut comportament de poliție politică. Pentru că nu toți oamenii, profesioniști adevărați, își doresc să se ocupe de treaba lor, de bombe, de teroriști, de astea. Nu vor să facă politică. Sunt și oameni care vor să-și ia salariu și să ducă liniștiți acasă, nu, se ocupe de nicăieri. Ăia care lucrează în serviciile secrete, ăia nu se duc liniștiți acasă, ăia nu stau să le vină salariu. Despre ce discutăm, Ciprian? Ăia, în primul rând, ar trebui schimbați toți. Rași de pe fața pământului și aduși și alții, dar n-ai de unde. Pentru că ăștia care lucrează acum s-au învățat la cașcaval, la borcanul cu miere. N-ai cum să mai schimbi o mentalitate și un obicei. Păi aș vrea, te contrazic cu un exemplu concret. Nu toți sunt așa și ți argumentez. Decizia Curții Constituționale din 2016, mai exact din 16 martie 2016, care a decuplat SRI-ul de DNA, da? Prin care s-a încheiat cu DNA-ul, cu cătușele, deci România a scăpat de acea nenorocire care ne întorcea la Stalin. Da? Noi acum, Putin, ce face? Putin era mic copil pe lângă ce am fi avut noi dacă mergeam înainte cu servicii secrete și cătușe lipite unele de altele. Să știi că decizia aia CCR nu s-a gândit așa CCR-ul peste noapte și au căpătat curaj. La tot un proiect al unor băieți deștepți din statul român, care și-au dat seama că e un pericol real pentru România, complet nedemocratic, complet fără legătură cu statul de drept, acea funcționare, acel binom SRI-DNA. Și de asta l-au decuplat, de asta l-au aruncat în aer. Deci tot niște băieți buni de prin serviciile secrete, poate dacă vrei patrioți, poate că oamenii ăștia au jurat pe drapel, Adriana, oamenii ăștia au jurat să servească țara. Unii dintre ei au luat-o prin păpurii și fură, alții probabil mai tineri sau mai bătrâni, nici nu știm. Am mai rămas pe acolo și să nu văd. Nu generalizăm, eu nu zic că nu sunt și elemente. Se văd, nu, eu vreau să-ți spun că s-au văzut de-a lungul anilor, s-au văzut rezultatele muncilor. Adică faptul că România n-a luat-o complet prin păpuriș, da? Și am fost foarte aproape de multe ori, este pentru că au mai rămas câțiva pe acolo care zic, bă, aia asta nu se poate, majestate, adică nu merge chiar așa. Îți mai dau un exemplu. De când a izbucnit conflictul din Ucraina, s-au făcut de 3 sau de 4 ori presiuni pe conducerea României să fim angrenați în război. Nu să ne ducem să ne luptăm noi cu rușii, da, să ne trimitem tancuri, să lăsăm avioanele să aterizeze aici. E, nu, statul român a spus nu, stop. Nu e treaba noastră, nu e lupta noastră. Dovadă că știi când a venit Kuleba, ministrul de externe în România, a spus, deși noi nu le-am dat armament și tancuri, a spus, dar toată România are o politică inteligentă. Adică, totuși, în momente critice, statul român a avut niște băieți prin serviciile astea secrete pe care să se poată baza și să-i furnizeze intelligence, da? Adică nu informații, ci rapoarte, evaluări, analize, prognoze. Că asta trebuie să facă serviciile noastre de intelligence. Să-i spună președintele României, domn președinte, dacă facem asta, ne ducem în direcția asta, dacă se întâmplă asta, asta trebuie să facă ei. Rapoarte, analize, evaluări, prognoze. Da. Pe securitatea națională. Deci, evident. Ca să concluzionăm, e bine, da, sau nu e bine ce ne pregătesc? Este excepțional. Este excepțional, nu, pentru că... Nu sunt un idealist. Ai rămas nu idealist. Sunt un idealist. Nu, dar eu nu credeam că se poate întâi. Tu nu-ți dai seama ce revoluție, ce bătălie e acum în serviciile secrete între ei care voiau să păstreze vechea situație în care ei și fură și controlează oamenii politici și au firme acoperite și mai fac câte un dosar penal așa pe sub mână lui nu știu care și ăilalții care spun stop. Măi, Ciprian, măravul din fire, da, n-are lecuire. Ăștia sunt învățați să facă dosare și să ia șpaga. O să vedem cât de curând o mare revoluție în serviciile noastre secrete și o să-mi dai dreptate. M-aș bucura să fie cum zici tu, dar nu cred. Îți spun, dacă n-ar fi fost așa, diversiunea asta ieftină
pe care au lansat-o ei cu legile Siguranței Naționale, despre care s-a vorbit în toată presa de o săptămână, s-ar fi pus Batista pe țambal. Dar a ieșit ieri președintele României, Klaus Werner Iohannis, și le-a spus foarte clar. Știm exact cine a dat drafturile la presă, știm la de ce. Da. Păi de ce? Ia să ne zică și nouă, ia. Păi de ce? Pentru că ea, când s-a discutat iarăși despre legislația serviciilor, ei au zis, nu schimbați nimic, ne place așa. Și au lansat drafturile ca să sperie poporul. Dacă drafturile unor proiecte de legi de la serviciile secrete apar în presă trimise cu mantă de unii mai vechi, mai noi, angajați acolo, clar. Da. Păi și? E normal așa? Tu crezi că cei care au vrut să le schimbe le-au dat în presă? Sau cei care au vrut să ne apere? Nu, să schimbe nimic. Nu! Uite, aici e chestia, e fix invers, asta îți spun. Băieții buni le-au dat în presă și i-au dat în vileac ce vreau ăștia să pregătească. Asta îți spun. Vom trăi și vom vedea care sunt băieții buni. Te-am bulversat de tot. Nu te-am mai bulversat, eu nu cred că acolo sunt așa băieți buni inimoși care își iubesc ei țara. E gogoriță. Ești naiv. Dacă n-ar fi fost așa, îți repet, astăzi DNA-ul ar fi fost în vigoare, Laura Codruța Kövesi și probabil să pregătească devină președintele României, pe cine să-ți mai zic? Dan Barna, probabil viceprim-ministru, prim-ministru, ce vrei să-ți mai spun? Și cu toate astea, nu e așa. Dacă în bătălia asta câștigă băieții răi. Asta e. Bravo lor. Eu zic că nu. Pentru că, încă o dată, dacă vrei cu asta concluzionăm. Astăzi bătălia este între cei care vor să fie cu intelligence și între cei care vor să fie securiști și cu informații. Metehnele astea vechi de dinainte de Revoluție, în care îi spionăm pe oameni, vedem cine cu cine să culcă, care e homosexual și să antajăm cu asta sau mai știu eu ce alte chestii, trebuie să dispară. Ele sunt împotriva vremurilor, Adriana. Nu mai e vreme pentru așa ceva, nu mai merge. Uită-te că până și presa românească, pe care noi o tot blamăm, nu mai dă nimeni poze porno cu nu știu cine și cum se dădea în alte vremuri, da? Nu da. Mai dă. Știi, pentru că vine până și justiția românească și îți trage o amendă de aia de 200-300 de mii de euro de te lecuiești. Știi că a fost celebru scandal cu, că mi-am să aminte, cu Zig. Cum o cheamă? Jurnalista cu poliția, cu Academia de Poliție, cu fabrica de doctorat. Emilia Șercan. Da? Și au apărut niște poze indecente cu ea. N-au apărut în presa din România. Niciun ziar, niciun site din România nu a dat asemenea mizerie. Ceea ce înseamnă că lucrurile au avansat. Și acum 20 de ani că doar ești în presă. Când erau poze din Casa Femeii. Păi și ce, acum 20 de ani? Acum 20 de ani nu apăreau poze din casele oamenilor? Ia adu-ți aminte. Era plină presa tabloidă. Nu vreau să dau eu nume. Dădeau direct pozați prin geamuri în baie, în chiloți. Numai. Deci lucrurile s-au schimbat, oamenii încep să înțeleagă că există o limită între abordarea asta de tip, ți-am spus, securistă dinainte, pe vremea Ceaușescu, în care spionezi pe oameni, un om, ce face la el în casă, cu cine vorbește, ce mănâncă, pe cine iubește și îl șantajezi cu astfel de lucruri, care nu mai funcționează, nu trebuie să mai fie asemenea lucruri. Da? Eu la asta mă refer. Deci băieții buni, dacă vrei să le spui așa, au de partea lor realitatea, viața cotidiană. Oamenii nu mai sunt așa, oamenii sunt liberi, le place să facă, să meargă, să alerge. Nu mai poți să vii tu cu abordarea asta de pe vremea lumea Caisă și să-i spui că, auzi, știi că îți place să fac sex cu bărbați. Așa și e treaba lui, mă, ce face la el acasă. Poate să stea în cap, să învârtă și să-și bage... Dacă ar fi doar asta, ar fi ok. Numai că ăștia îi prind pe aia care fură și care fac afaceri oneroase cu statul. Și vin și le spun, vezi că contractul pe care l-ai făcut cu primăria nu știu care, da, nu e bine, e ilegal. Ori te înhățăm, ori ne dai partea. Și la meteahna asta mă refer, că trebuie schimbată o generație în serviciile astea de inteligență. Hai să începem acum. Știi cum spunea Dalai Lama? Drumul de 1000 de mile începe cu un pas. Mic de bebe, da. Așa că hai să facem pasul la mic de bebe. Eu sunt foarte curioasă. Ce o să fie și cum o să fie, dar n-am încă optimist. Ți-am spus, lucru care mi-a dat cel mai mult de gândit a fost ieșirea de ieri a lui Iohannis. Dacă nu exista ieșirea de ieri extrem de virulentă a lui Iohannis la adresa ceea ce s-a întâmplat, poate am fi zis, da, domne, s-a mai făcut, au mai apărut
de astea scăpate, legi scăpate în presă, pe surse, da. Faptul că a ieșit Iohannis și a punctat, știm cine a făcut, știm de ce a făcut. Niciuna din prevederile alea de acolo nu se va găsi în noua legislație a siguranței naționale. Hai, lasă-mă și pe Iohannis, că n-a zis nimic. Nu. Deci a zis numai... Iohannis, deci dacă vrei, demersul de ieri, îl putem asimila cu demersul în care a făcut coaliția PSD-PNL. Da? El n-a făcut coaliția PSD-PNL ca a vrut el. Că el urăște din și acum urăște. Cred că când aude de Ciolacu și de PSD, îi se face rău, îi vine să vomite. Dar a trebuit să facă, pentru că cineva l-a pus să o facă. Hai să imaginăm. Păi cei care vor într-adevăr să apere România, hai să ne gândim ce unde eram astăzi cu conflictul din Ucraina. Ăia buni. Păi adică, și tot da. Ăia buni l-au pus să zică da, nu e în regulă ce s-a întâmplat la festivalul Saga, nu e în regulă să avem excese de genul ăsta. Deci domnul Iohannis condamnă excesul, nu condamnă consumul. Iese într-un moment din ăsta de mare sensibilitate pentru toți românii, în care era pe toate posturile de știri povestea asta cu copiii care s-au drogat, au consumat substanțe, și îl aruncă sec așa pleașca. Nu e bine să faci excese, dar nu vine cu o soluție concretă. O să-i prindem pe dealeri, o să intensificăm campania cu tare, cu poliția, cu miliția, cu serviciile, cu... să-i prindem pe nenorociți ăștia. Nimic. Păi, nu? Cum? Eu cred că am spus-o și la televizor, că noi l-am apucat să vorbim despre asta și ți-o spun în două minute. Ce s-a întâmplat la Saga nu e așa ceva, nu știu, niște băieți au băgat niște... Nu. Acolo avem de-a face cu marele trafic de droguri. Da. Eu sunt sigur că vorbim de zeci de kilograme intrate în țară. Au câștigat primul dealerii, dar ce să vezi, niciun dealer n-a fost prins. Păi e normal? Cum, pentru că nu e normal, dar e pentru e că mega. Nu cumva sunt acoperiți de servicii dealerii ăștia? Întreb probabil și eu. Probabil că da. Cum naiba la Constanța o tonă de praf alb, cum se numește? Cocaină. Cocaină, așa. E aruncată în rucsaci, da, și ajunge la mal și nu-i nimeni vinovat, nu-i nimeni găsit, nu-i nimeni prins, nu răspunde nimeni. Nu? Da. Nu cumva lucrurile astea sunt făcute tot cu acoperirea serviciilor? Și tu vrei să-mi zici că de mâine vine o nouă lege și ăia își dau tot haină de mâine. Vorba bine. Eu am spus doar că sunt create premisele astăzi să existe o nouă lege. Care nouă lege mai departe să creeze premisele pentru cine vrea să-și facă treaba corect? E complicat, sunt mulți pași de făcut, dar ei pot începe. Față de acum câțiva ani, când eram în beznă totală, dacă vrei, acum se vede luminița de la capăt. No, în momentul în care, păi, nu o vezi tu, dar poate nici alții, dar eu cred că există o șansă. Timpul ne va demonstra. Facem pari, uite, peste 2 ani, 3 ani, 5 ani, facem din nou această discuție. În 2024. În 2024 o să ne arate Facebook emisiunea asta. 2024 este marea miză, fiindcă atunci sunt toate alegerile, dacă nu se întâmplă vreo surpriză până atunci. Și automat cine câștigă 2024, câștigă puterea în România pe următorii cel puțin 10 ani. Și de asta e miza uriașă, de asta bătăliile încep și încep cuțitele să se ascută de pe acum. Nu știu cum să-ți spun, în momentul în care o să ai oameni politici scăpați de șantaj și de control și care să fie liberi în acțiuni, în momentul în care o să ai firme, oameni de afaceri care să fie liberi în acțiuni și scăpați de șantaj și control, atunci pot să consider că lucrurile încep să meargă. La nivel teoretic ai dreptate, practic nu. Pentru că un om de afaceri în țara asta nu poate să facă afaceri legale 100%. Îl sufocă taxele și impozitele, îl sufocă corupția și știm foarte bine că licitațiile alea făcute așa se ap, meap, cum se numește, sunt un mare mișto. Da? Deci tot câștigă cine trebuie. Despre ce discutăm? Și acolo iarăși bagă coada serviciile. Bineînțeles. Păi au și firme. Da. Au și firme. Da. Au și firme. Dar putem, avem două variante, Adriana. Putem să stăm în poziția asta și să spunem ok, nu se poate nimic, sau ceea ce încerc eu să fac este să deslușesc ce se întâmplă. Nu de multe ori, nu înseamnă că gata, domnule, de mâine curge lapte și mere și România va fi Elveția. Nu. Dar, repet, așa cum ți-am explicat de momentul în care a fost spart binomul SRI-DNA,
cu decizia asta de care mi-ai spus tu a CCR-ului, în care s-a, cu prescripția, care iarăși este o lovitură pentru statul paralel și cei cu cătușele. Da? Deci uite că se întâmplă diverse lucruri. Astea nu pot să le consider coincidențe sau întâmplări. Eu le dau o analiză, încerc să le să înțeleg ce s-a întâmplat acolo și ți le spun. Și pe baza acestor lucruri și ce se mai întâmplă pe piață, fac o prognoză. Atât e, uite, eu stau și mă întreb altceva. E, nu cumva procurorii ăștia, ăștia de pe la DNA, ăștia care ar fi trebuit să investigheze, să închidă dosare, de ce au tergiversat-o mai mult de 5 ani? Nu cumva știau că vine nucleara asta de la CCR și au făcut-o special? Probabil, probabil, dar vezi că sunt dosare... Dosarul tău drum, dosarul tău drum, că m-ai întrebat de el, din punctul meu de vedere, e un dosar care niciodată n-ar fi ieșit, cu sau fără prescripție. Pentru că din tău drum n-a luat numai Dragnea bani. Au luat toată lumea bani din tău drum. Așa cum mai sunt dosare mari, cum a fost și Microsoft-ul, de care am aflat doar de cocoș și de nu știu care. Dosarele din energie. Alea care se întind cu firele până la zona serviciilor secrete, băieții tăi preferați, hoții tăi preferați, nu se ajunge niciodată în instanță dosarele. Vom trăi și vom vedea. Cu sau fără prescripție. Îți mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Și eu mulțumesc și eu zic să avem speranță, pentru că dacă și asta ne mai iau băieții ăștia, ajungem la balamuca, Adriana. Speranța moare ultima. Da, să ne bucurăm de vară sau cop cireșele. Ți-am zis că astăzi m-am suit în cireș. Vine vara, mergem la... Eu vreun cireș, de când mă mai urcă în cireș? Păi uite, îți dau share location. Gata, când vin la Vâlcea, vin la tine și mă urc în cireș și facem live-ul din cireș. Vrei? Da. Ok, da. Copilul din mine s-ar bucura enorm să se urce într-un cireș. Ești bineverită oricând. Mulțumesc frumos, Ciprian, și vă mulțumesc vouă că ne-ați urmărit. Mulțumesc și eu și tuturor celor care ne-au urmărit. Continuăm în seara asta, mă întorc în câteva minute cu alți invitați. Avem maraton în seara asta. Mulțumesc frumos. Mulțumesc, Ciprian, să ai o seară bună. Seară bună, numai bine. Seară bună.